Rog toți agenții imobiliari ce au umplut internetul pentru vizualizări cu legea Nordis, vă rog eu frumos, citiți exact legea cum este, nu mai citiți din știri sportive. Deci, avansul este de 15%, 25% la structură și 25% la instalații, alea Dumnezeu știe cum se interpretează. Partea bună este că se notează în cartea funciară precontractul. Dacă firma intră în insolvență, sunteți pe locul 2 după stat, doar că libera negociere între părți s-a adus. Părțile rele, în opinia mea, este că dezvoltatorii mici și medii vor dispărea. Deci acolo unde puteați avea discounturi bune, pa. Vor rămâne doar jucătorii mari cu bani. Și ce înseamnă asta? Ofertă mică, construcții puține și prețuri mari. Iar referitor la finanțarea bancară de către un dezvoltator, sunt curios cum vor putea obține finanțare dezvoltatorii când banca le va cere acordul tuturor clienților ce au făcut un precontract în proiect. Atunci sunt foarte curios cine va semna. Nimeni. Deci legea este populistă, dar cu treburi ascunse. Așteptăm implementarea ei și vedem ce-o fi. Cam asta este adevărul despre această lege.